sunt de impact, normal că sunt drăguță. Eu sunt de impact, normal că am uneori idei bune. Eu sunt de impact, normal că sunt norocoasă. Eu sunt de impact, normal că îmi plac jocurile. Eu sunt de impact, normal că mă exprim mereu. Eu sunt de impact, normal că am mulți prieteni. Eu sunt de impact, normal că mai lipsez la uneori pentru activități. Eu sunt de impact, normal că vine fiecare vineri la școală. Eu sunt de impact, normal că iubesc copilul. Eu sunt de impact, normal că îmi curaj. Eu sunt de impact, normal că mă împrietenez repede. Eu sunt de impact, numai că adun meloditara. Eu sunt de impact, normal că mă voi implica în orice activitate. Eu sunt de impact, normal că sunt invadată de îmbrățișări la fiecare întâlnire. Eu sunt de impact, normal că mă voi cunoaște. Eu sunt de impact, normal că îmi place să colaborez. Eu sunt de impact, normal că în fiecare iarnă sunt Moș Crăciun. Eu sunt de impact, normal că sunt mereu în acțiune. Eu sunt de impact, normal că adun mereu idei trăznite. Bună, dar cine